am plăcerea să o invit alături de mine și de dumneavoastră pe buna prietenă a ansamblului Datina și a Asociației Datina, Paula Ciupag. Bine ai venit, care este și partenerul media acestui eveniment, este redactorul șef revista Loite și mulțumim tare mult că te-ai alăturat acestei după amiezi minunate. Scena este a ta. Mulțumesc! Bună ziua! Numele meu este Paula Ciupag și sunt bucuroasă să fiu astăzi aici, împreună cu oameni frumoși, iubitori de tradiție, iubitori de port popular, iubitori de România. Prilej pentru care îi mulțumesc lui Vlad Malinetescu și întregului colectiv Asociația Datina Germania. Astăzi sunt aici în calitate de fondator al revistei bilingve Loite Magazin, o publicație bilingvă româno-germană care a luat naștere în urmă cu 2 ani jumătate aici pe teritoriul german. Această publicație spune poveștile multor oameni, în special poveștile oamenilor de ispravă, ale românilor frumoși care s-au stabilit în diaspora. Avem peste 300 de articole publicate și mii de exemplare vândute. Iar pentru asta le mulțumesc tuturor celor care se apleacă să se uite către revista noastră, să o cumpere sau să o răsfoiască cel puțin. Dar astăzi nu este doar despre Loite. Majoritatea ne cunoaștem între noi, cei care suntem aici, cu standuri, ca expozanți, sau chiar și cu mulți din cei care sunt în public. Și pe mulți dintre noi ne unește un element important. Și acela este faptul că am fost sau suntem deschizători de drumuri într-un domeniu sau altul. Alții abia la început, alții cu tradiție în spate. Dar ne bucurăm să fim astăzi cu toții aici. Fiecare dintre noi pe cărarea lui a făcut la un moment dat primii pași. Unii chiar au făcut primii pași spre emigrare. Astăzi, din partea revistei Loite Magazin, vă voi vorbi despre o cărare specială. O cărare care a câștigat European Heritage Award în 2023, premiul pentru păstrarea patrimoniului cultural în Europa, locul întâi, și care a devenit un proiect de țară. Vorbim despre Via Transilvanica. Voi citi chiar din broșură. Via Transilvanica este un traseu de peste 1400 de kilometri, care trece prin 107 unități administrativ-teritoriale implicate, adică atâtea localități și chiar mai multe. Străbate 10 județe, 400 de comunități și pentru amenajarea traseului peste 10.000 de voluntari au fost implicați. S-au amplasat 1400 de borne și 35.900 de marcaje. Atenție, doar din fonduri ale Asociației Tășuleasa Social, doar din donații și din susținere, fără vreun sprijin din partea statului român deocamdată. Singurul îi apreciem foarte mult și de aceea am ales să-i promovăm. Singurul sprijin este pentru aceste kituri de prezentare prin Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Bun. Vă spun imediat. Via Transilvanica nu este doar un traseu. Este o poveste pe care fiecare dintre noi o putem da mai departe, cu mândrie și recunoștință. Am pentru dumneavoastră, special pentru astăzi, pentru românii din Germania prezenți la acest eveniment, un mesaj de suflet de la Alin Ușeriu, fondator Tășuleasa Social și Via Transilvanica. Îi voi da citire și în acest fel veți afla și cum îi puteți ajuta. Bună ziua! Sunt Alin Ușeriu și am fondat Asociația Tășuleasa Social acum 24 de ani, pe când locuiam în Germania. În toți anii aceștia am făcut 10 de proiecte în care am implicat sute de mii de oameni, cărora am încercat să le insuflăm dragostea pentru voluntariat, natură, sport și multe altele. Campusul pe care îl avem, unic de altfel în estul Europei, este în fiecare an locul de întâlnire pentru mii de tineri din toată lumea. Dar, de departe, cel mai important proiect pe care l-a făcut organizația noastră este Via Transilvanica, un proiect de țară, un ambasador pentru România,
și pentru care noi, echipa Tășuleasa Social, am depus eforturi supraomenești să-l ducem la bun sfârșit. Este cărarea pe care vă rog să vă întoarceți și dumneavoastră atunci când reveniți acasă. Veți descoperi că o parte din ființa dumneavoastră a rămas în țară. Veți descoperi că există obiceiuri care credeați că nu mai există. Gazde ospitaliere care dau gustul mâncării bunicilor, acum am emoții, dau gustul mâncării bunicilor care nu se pot compara cu niciun restaurant faimos din toată lumea. Aceasta a fost și pentru mine răsplata pentru realizarea acestui proiect, care a avut nevoie de resurse imense. Ne-am propus să-l ducem la bun sfârșit, deoarece am considerat că prețul a fost încă prea mic pentru cât am primit înapoi. Tocmai de aceea le recomand celor care au plecat cândva de acasă să se întoarcă și să meargă pe cărarea noastră comună. Fiecare dintre dumneavoastră care va păși pe Via Transilvanica va deveni un ambasador al acestui proiect, care mi este atât de drag. Cu fiecare pas și poveste de pe traseu, ne ajutați să-l întreținem și să-l ducem mai departe, să ajungă la cât mai mulți oameni. Sper să vă întâlnesc pe această cărare și să ne bucurăm împreună de drumul care unește culturi, oameni, obiceiuri, bucăți de istorie. De acum înainte, nu ne vom mai pierde. Din contră, pe acest traseu ne vom regăsi rădăcinile. Să fie într-un ceas bun! Vă mulțumesc pentru atenție. Sunt onorată că am putut să vorbesc astăzi despre acest proiect atât de important pentru România, un proiect despre care foarte mulți germani îmi spun mie că l-au descoperit. Un proiect pe care îl iubesc foarte mulți germani deja și oameni din toată lumea pe care îl străbat. Și dacă îi căutați pe pagina lor de social media, Facebook sau Instagram, veți vedea acolo multe povești a celor care au ajuns în comunitățile noastre rurale și au fost fascinați de satele noastre, de mâncărurile bunicilor noștri, de tradițiile noastre, de tot ce au găsit acolo, de natura noastră, de peisaje, absolut de orice. Vă invit la standul Loite, acolo, pentru a vă fotografia la panoul Via Transilvanica și a distribui fotografiile pe rețelele sociale, pe Facebook, pe Instagram, cu mesajul: ne vedem pe cărare, ne vedem pe Via Transilvanica. Mulțumesc!